Alo? Da? Bună ziua, suntem la concursul Unirea. Doriți să câștigați un bax de Unirea? Nu, mulțumesc, păstrați-o pentru dumneavoastră. O păstrez pentru măta. Te bag în pizda, mătii. Da, măte, dar de ce vorbești așa? O zgura, mătii, hai manaua, dracului. N-ai ocupație? Bă, muie, să fac schiuri din crucea mătii. Muie să-i dai lui măta să în pizda, Dar de ce vorbești așa? Bag pula în gâtul neamului vostru, dacă n-aveți ce face. Să-i fut la măta gâtul, mă, muie. S-o fuți pe măta în gură și în cur și în urechi și în Și nu regi, pizda dar mătii. nu Salutați-o, salutați neamul tău. Băi, moldovieni, să-mi fac schiuri din crucea mătii, să o put pe măta în gură și să vii la mama să-i dai limbi pizdă, ai înțeles? Să-i dai tu limbi în pizdă, cui ți-o făcut, fră, și cui ți-o dat câte. Și ce, măi, muie? Tu ce în pizda, măte, de animală? Hai, manau, ție, Să tași gâtul, băga mi-aș pula în coliba, măi, Trebuie de pe coaie să-mi velezi pula cu limba, să mor tu. dacă n-ai ce face. Da-ți-aș muie în capul pulii. Să-i dai lui măta muie, fă. Bă, muie, Lui tatu să-i dai muie. Da? Să-i dai pizda și s-o lingă, și s-o roadă. măi, tu știi cu cine vorbești, zicosule? Da, te bag în pizda, măte, mă doare în cur cu cine vorbesc. Bă, muie, tu știi cine sunt eu? Și ce mă doare în cur cu Gigi cine? Becali. Cine ești? Gigi Becali. Te bag în pizda, măte. Bă, muie. Tu-ți mor.